V-ați gândit vreo clipă că trebuie să vă rupeți din timpul dumneavoastră prețios și al familiei și să-l dedicați politicii? Da, este lucrul care devine evident imediat ce faci primul pas. Îl gândeam dinainte, dar apoi, după ce am început să fac mișcarea, mi-am dat seama că trebuie să renunț la ceva, să fac deja un mini-compromis. Însă am gândit că voi putea să balansez, renunțând la timpul meu liber în anumite sensuri și transformând timpul care îl aloc pentru zona politică într-un fel de timp liber. Nu vreau să fie ceva să vă duceți strict. așa, să aveți viață de partid, de politică, ca un fel de relaxare? Nu. Nu. O relație cu un coleg politic, o discuție, o dezbatere pe o anumită problemă, nu trebuie neapărat să fie ceva foarte strict. Dar cum vedeți politica dumneavoastră? O vedeți așa, lupta asta încrâncenată, plină de trivialități, plină de jigniri, sau o vedeți mai degajată, mai detașată, mai cu umor? Credeți că ar fi indicat ca politicianul român, cel puțin de aici încolo, să fie mai natural, să fie în primul rând el om? Ar fi frumos să fie el însuși. Ar fi frumos să știm de la început despre fiecare om ce fel de om este, să nu aibă fațade. Eu o văd ca pe un mod frumos de a face ceva. Stilul meu este plăcerea de a construi. Nu-mi place să spun ce nu s-a făcut, ce n-a făcut colegul meu, de ce nu a îndeplinit, de ce nu a venit el cu o idee sau ceva. Îmi place să... Nu sunteți genul care dă vina pe înaintași? Nu. Este, din punctul meu de vedere, neconstructiv, ca să nu folosesc un alt termen. Și totuși foarte aplicat în ziua de azi. Este, fiecare om are dreptul să aibă părerea lui. Măcar acest drept la o părere nu ni-l poate îngrădi nimeni niciodată.